Salut, Robert! Salut! Ești mulțumit de mașinuța ta? Da! Are toate comenzile posibile. Cum adică? Poți să vorbești cu ea? Poți. Îi cer comenzi, apesi pe butonul aici Da? și a spune orice ai nevoie. Dacă Poți să ne arăți? Da. De exemplu, să spunem că vrem să sunăm pe cineva. Da. Baby! Și acum sună exact baby, ca așa am eu în trecutul telefon. Pardon? Nu face nimic. Ia-și cere scuze acum că n-a înțeles. Baby! Would you like help? Yes! Mă întreabă dacă vreau să mă ajute. Yes! Cancel. Mai trebuie să sun o dată. Call baby! Call baby! Pardon? Call baby! Would you like help? Yes! Yes! Call baby! Și acum Cancel. futu-ți morții motii să-ți fut. Call baby! Pardon? Nici nu e de aici, de la noi, e din Germania, nu știe nici engleză, nici română. Call baby! Would you like help? Call baby! Baby! Cancel. Nu e, trebuie schimbată.